Sau tare, fraților, și bine v-am găsit la un nou video de Last Day on Earth. Am făcut decizia grea, cei drept, de a băga 24 de lei în joc pentru saving packs. Atât. Hai să vedem ce ne dă. O, oh, să mă uit că ne-a dat una din fiecare. Ok. Am crezut că să ne dea 10 din fiecare, dar hai să începem. În fine. Să vedem. Ne-a dat una din fiecare. Hai să începem cu Explorer Pack. Ai chestia asta, open. Ok, pentru Forest și un... Așa. Ok. În primul rând, deja avem niște chestii și... Ok, o să băgăm Pack of Weapon din astea. High-tech com. Gun Oil. E ok. Pack of Stash Making, aici nu o să-mi pice absolut nimic, asta sunt sigur. Oh, mi-a picat duct tape. E bine. Acum o să deschidem Pack of Military Equipment. Da, niște pantaloni și atât. Ok. Acum deschidem Specialist Pack, ăsta aș avea eu mare nevoie. Dar nu. Opa, nu merge. Ok, acum să deschidem Mechanics Pack. Un engine part! Holy shit! Cât mi-a... unul doar. Pack with factory parts, hai să vedem ce pică. 40 de plastic. E ok. Și acum Special Forces. Ăsta e cel mai important, mă, după părerea mea. Fuck, mi-a dat pantalon de SWAT, come on! Fraților, cam asta este Pack of Stash Making. Doar că avem 100 de bănuți. Mă așteptam. Ok, iar acum, că avem toate itemele astea de valoare, avem pantaloni de SWAT, avem chestii. Speram să-mi pice măcar un chestplate de SWAT. Măcar atâta să-mi pice. Dar nu mi-a picat pantalon de SWAT. Ok. Hai să luăm leather-ul. Apropo, tocmai venisem de la farm de pădure verde. O să iau eu toate chestiile din inbox. O, stai, avem acolo. Stai, întâi să punem lemnele. Leather, așa, și 20 de berries, berries-urile le punem la mâncare. Ok, o să avem ceva lucru. Deci cam ăsta a fost, adică... Hai să mai luăm niște lemne, nu știu, 13 lemne. Acum doar așa ca idee... O să pregătesc un episod special în care facem și well-uri, deci vine și dină. Și chestii din astea. Hai să vedem unde punem gold-ul. Hai să dăm delay la flashlight și să punem gold-ul în loc. Hai să dăm de mâncare la căței, pentru că, da, mai nou, avem și căței. Avem și un puppy in a box, deci o să-l deschidem imediat. Asta e mai mult episod de chest opening. Ok. Puppy in a box. Hai să vedem. E ok. Du-te. Du-te, prietenul meu. Prietenul meu cățeluș. Mai e pentru o oră. Hai că v-am mai adus mâncare pentru încă ceva timp. E unul, ăsta este Buster. E ok, n-o să dau bănuții pe câini, n-are nici mai mic rost de aia. Cum, hai să vedem următoarea chestie pe care aș vrea să o iau. Este un AK-47 pe care, bineînțeles, o să folosim la bunker. Holy shit. Oi. O să mai dăm un pic așa. Ok. Ăsta o să-l folosim la bunker împreună cu shotgun-ul. Unde-i shotgun-ul?
în a doua parte a episodului, deoarece o să avem două părți de episod. Avem un engine part pe care îl punem direct în chopper. Hai să vedem, eu știu că mai aveam un engine part. Eu așa știu. Bun. Să mai punem niște chestii între timp. Să punem mai mult leather. Acum așa, cred că o să pun toate lucrurile, mai puțin lucrurile care se stachează. Și transmisiile care știu că sunt aici, sunt sigur că aici sunt niște transmisii. Și ok, avem fix un stack, restul le punem aici. Unde erau foștii papii, bineînțeles. Să vedem unde punem super glue-ul, aici. Avem doar doi super glue. Hai să punem aici, foarte frumos. Avem două stack-uri de din asta, deoarece strângem cât mai mult. Ok, hai să punem. Ok, hai să vedem alt, ori să ne uităm la o chestie din asta, poate ne pică un engine part aici. Ce pleacă, close. Ok, avem 6 din alea. Avem duct tape, o să-l păstrăm, o să luăm apa doar. Și cam ăsta a fost opening-ul, acum mergem pe a doua parte a videoului. Să vedem dacă putem, dacă cumva putem să ne mai uităm la aduri. Dacă nu, o să dau bănuți. Deci, o să dau pe episod niște bănuți și nu o să mai fie nicio parte. Sau dacă putem să ne uităm la aduri printr-un miracol. Unde e acel airdrop? Căcat, nu mă interesează. Nu, o să dăm bani. Acești bănuți o să-i păstrez pentru un alt live. Unde o să farmăm și noi mai... O să farmăm pădurea verde și... și cariera de piatră verde. Deci tot ce avem la noi este un shotgun, un AK, o să iau un skull crusher ca să terminăm etajul 1. Și farmăm acum un pic și pentru cutia galben și cel mai probabil o deschidem și pe aia în episod, deoarece mai am încă două tichete acasă și am uitat să le iau și sunt un prost. Și o să mai dăm bani pe episodul ăsta și în baxula. Avem 16 din astea. Hai să punem aici. Și revin în... De fapt... Hai că mă duc. Mergem repede. Mamă, ce OP AK-ul. Mamă, abia aștept să-l folosesc pe un Frenzy Giant sau ceva. Bum, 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 bum. Și shotgun-ul cel mai probabil că o să-l folosesc pe un Frenzy Giant, deoarece... Pentru că și deoarece costă 31 doar și o să-mi iau iar etichetele roșii și galbene. Pun și etichetele roșii. Fraților, tot ce să... Survivor's Daily. Dar nu știu ce-i cu ăsta, adică mi-a picat... Nu știu cum se folosește. Exact. Nu știu pentru ce este Survivor's Daily, poate pentru raidarea bazelor. Mamă, uitați cum ies gloanțele. Bine că nu se consumă, asta e cel mai bine. Că până acum cred că aș fi consumat jumătate din el. Bun. Ce voiam să iau? A, da, tichetele... Astea. Sper că am pus aici. Oh, bun, hai că am venit bine acasă. Hai să pun aici toate astea. Am 180 de lemne. Ok. Acum haideți, fraților, să ne ducem înapoi la bunker. Deja de cât timp filmăm oare? Doar de 9 minute, am crezut că de 4 minute. Bun, deci asta să fie un episod la farm de bunker. Deoarece o să folosim AK-ul și shotgun-ul pentru etajul 2. Și mai am și un skullcrasher și pistolul.
Skull Crusher va fi melee-ul. Melee weapon-ul. Pack of ambush. Păcat că nu ne-a picat un pack of ambush. Dacă ne-a picat 10 din fiecare până acum, luam o grămadă de rahaturi la noi. Mă gândeam că o să fie doar unul. Bun, explorer spec. Ce e asta? Hai mă frate, fix acum. Pe episod mă. Ești nebun. Dar revenim imediat. Și am revenit după nerușinarea de la... Nerușinarea și nesimțirea de la BlueStacks. Bineînțeles că BlueStacks trebuie să fie handicapa mental. Pe normal, ce să ceri? Și super acum merge și în lag. Alo, nu mai merge în lag. Și apropo, hai să căutăm repede pe Google. Bun. Codes for Last Leonard. Noi iunie, mi-e trebuie pe iulie. Da, mai să vedem posts. Pagina 17. 70-80. Asta, 76486. Așa, bun. Scuzați că o trebuie să caut eu neapărat pe Google, dar... Chiar n-aveam chef să mă mai întorc o tură acasă și... Adică pe bune ce... Oh. Fraților, știți ce tocmai am uitat? S-ar putea să fi uitat să luăm ceva. Exact. Am uitat să luăm shotgun-ul și toate resturile. Pentru că da. Ar fi trebuit eu să iau un Soul Blade Maze, cam o grămadă acasă. Ok. Hai să luăm pistolul și shotgun-ul și Skull Crusher-ul și atâta voiam. Hey. Și medkit-ul, caz de urgențe mari. Bun. Acum că avem toate itemele astea, doar păcat că n-avem gear bun, deci s-ar putea să ne-o luăm urât în mufă. Ok, hai să căutăm aici. Și între timp o să-mi echipez eu Skull Crusher-ul. Ok, perfect. Bun. Mamă, ce i-am rupt gâtul. What? Unde-i Skull Crusher-ul? What? Unde e? Alo? What the fuck? Unde e Skull Crusher? Eu chiar sunt curios. Ce frumos i-am dat cu Skull... Ce fain de Skull Crusher-ul ăsta. Nu înțeleg de ce nu ar trebui să-l folosesc mai des. Curați etaje și din astea. Uite și tu. Mama, puteam să-i fac șmecherie. Putem să-i omor pe toți din strike-uri, mai puțin pe floater, că ăla are 200 viață. Ok, o să căutăm singur, noi o să căutăm peste tot. Sper să ne pice tichete portocalii acum, trebuie doar 7.
Ok, ne ho piccato che è francese, buono. Adesso vediamo gunoio. No, adesso il pastrem cascano gassim destule. Buono, acum. Etajul 2. Qua caulo se rezolvăm. Pe tipii ăia de acolo de la început îi rezolvăm. Qua caul. Și pe floater. O să rezolvăm pe destui. Vreau să bag mâncare înainte, ca să nu mă trezesc că îi trebuie apă și mâncare la... Nu. Nu, te rog. Nu fă din astea. Ok. Ok. Gata. Ok, eu am AK. Și imediat o să-i exterminăm pe zombie. Sunteți pregătiți? Hai, și... Să-l exterminăm și pe floater. Gata! Avem un tichet roșu, tichet verde, tichet portocaliu, perfect. Ok. Mamă, stai. Am crezut că e mai încet. Ok, gata. Hai, alt tichete roșu. Mie îmi trebuie tichete portocalii. Mamă, numai tichete verzi acum. Ha? Ok. Acum o să dăm mare rush cu AK-ul. Ok. M-am murit un frenzy giant deja. Opa, prietene! Ora, muoio odata. Merci. Use it. Gli extremi inventati immediat. Pegata. Ok. Nu mai avem mult din AK, fraților. Ce facem? Schimbăm pe shotgun? Ok, hai că schimbăm pe shotgun. Mamă, dar deștept mai sunt. Marș. Deschide ușa! Bun. Bă! Dă-i, mă! Ha, mă, că mi-a ieșit schema. Schema ninjucă. Schema jucă ușă. Uai, ce bine le-am dat la idioți. Ia, mă, de aici, idiotule, ce crezi? Pui cu mine, pe bune. Chiar așa deștept ești, că să te pui cu mine. Hâț. Ok. Așa. Uitați cât de frumos dau cu shotgun-ul. Ce satisfăcător. Bă, era să-mi iau de la gât. De la idiot. Așa, atâta voiam. Hai să deschidem și cutia galbenă. Și poate... Stai, aveam 18 sau 16. Că mie îmi trebuie 25. Oricum, ca precauție, dacă îmi dă aici una... Ok, avem și fier, perfect. Hai, doar așa ca precauție. O să vreau să iau moșii pe aia, poate...
Poate n-am destule. Gemenii Bloater, muriți! Așa, perfect. Ce frumos poți să termini cu shotgun-ul. Îi rup pe toți în două. Uitați-vă și voi, fraților. Deja am rupt în două etajul, cu un shotgun și cu un AK. Am rupt doi frezi giant, le-am dat în freză. Sper să am 18. De când filmăm? Bă, de la 20 de minute în total. Adică am mai făcut și un cut. Pentru că da, o trebuit blue stacks-ul să fie cum să fie. Ce satisfăcător poate să fie să mor eu. Mai îți dau la freză. Le fac frizura la zombie cu shotgun-ul ăsta. Oh my god, ne mai trebuie unul. Da. Fraților, ne mai trebuie un tichet galben. Pe atunci farmăm. Să ne ducem la etajul 2-3 de data asta. Da, ne ducem la etajul 3. Ca să mai farmăm acolo, pe la toxici, pe la floater. Că mai am pe acolo niște chestii de omorât. Și poate chiar să omorâm și acel frenzy de acolo. Așa, acum la etajul 3, acum că am terminat cu etajul 2. Ok, tot ce vreau. Acum o să folosesc cacaoul ca să-l stric de tot, să nu-l mai am. Ok, am AK. Și pe rezerve o să am shotgun-ul. Exact ce credeam. Uai, sper să-mi dea un tichet portocaliu. Fac un tichet verde din toată treaba asta. Sper ca de aici să-mi dea. Pe dacă nu-s mort dacă nu-mi dă. Altceva n-am ce zice. Ok, din. Să băgăm una. Să punem pistolul ca rezervă. Că văd să atrag doar toxicul. Fac, am atras Spiter-ul, să vină Spiter-ul primul. Idiotule. Wow, super, nu mi-a dat absolut nimic. Merci. Merci etajul 3, merci. Ce să zic? No. Lui ăsta nu-i trebuie, frate. Nu-i trebuie. Tichet galben. Să mor așa greu de făcut rost. Așa, atâta. Ok, deci încă stă acolo frenziu. Mai avem doar o pistol, fraților, de acum sper să ne scoatem shotgun-ul și AK-ul. Oh, fuck, nici așa nu mă mai interesează, dude. Că mă duc la etajul 1 să deschid cutia portocalie. De când filmăm de 13 minute și după ce deschidem cutia galbenă, încheiem episodul. Ok? Deal. 20 și ceva de minute. Eu zic că e foarte bine. Ok. Și poate mai luăm ceva pe aici, dar sper să-mi dea un AK înapoi, atâta vreau. Ok, avem chestii în gunoi. Și acum, hai să deschidem prima noastră cutie portocalie. Rugați-vă să fie ceva bun. Și un M16. Mamă, ce e aici? M-am făcut bine. Take all. Mamă,
L-am dat lovitura. Tot de aici bun. Ne-am scos profitul, fraților. Avem un pistol și un M16. Ok, momentan. Hai să vedem. M16. Oh. Și doar așa. Doar așa ca idee. Hai să mă floater-ul de acolo. De aici. N-are șanse. Ia de aici, prietenul meu. Deci, ok, mie, după părerea mea, Think Fabric-ul ăsta îl vreau, ăsta îl las, că nu-mi trebuie. Ce? Avem benzină. Tichete verzi le lăsăm. Așa. Era superb să ne dea poate una ca, era ok. Dar eu nu mă plâng. Am primit un... Avem două pistoale și un M16 de consumat acum pe bunker. Bun. Pe atunci, haideți să... O să... Probabil o să strige pe o cutie verde. Skull Crusher-ul punem aici. Ok. Hai să vedem ce alte lucruri mai putem să luăm. După părerea mea, ăsta chiar a fost un chest extrem de foarte mega bun. Adică, nu, pe bune, pentru mine chiar a fost un chest extrem de ok. Și să nu uit să lutez și bucătăria după. În off-camera o să lutez eu bucătăria. Ok, hai să mai luăm. Ce să luăm? Spray paint-urile, poate ăsta galben, nu m-ar interesa, că ăsta e mai rar. Ok, să echipăm acest echipament frumușel. O să putem să facem și swimming table-ul. Păcat că nu am picat rubber parts. Ca... Ok. Și acum tot ce a mai rămas în cutia portocalie este... Ce este? Bun. Pe stați, fraților! No, nu, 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 las că farmez eu off-camera. Anyway, deci cam ăsta a fost episodul. Sper că v-a plăcut episodul. Eu zic că a fost un episod foarte șmecher. Dacă v-a plăcut și mai vreți asemenea episoade, nu uitați și voi să săptămâni de like. Și ne auzim data viitoare. Papa. Every time you two are getting rough, my mind just sounds like Shia LaBeouf. It says no, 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 just no, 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 no. And every time I see him with you, my heart sounds like Shia LaBeouf too. No, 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 no.